fac această piesă specială din partea mea pentru tot grupul ăsta de WhatsApp. Femeie cu sufletul pustiu, mai bine murea ca câinele în curc. Să lăsăm să continue Nicolae Guță și acum noi. Pentru inima ta m-am vândut, pentru dragostea ta l-am pierdut, viața mea și toți prietenii, fericită tu să fii. Pentru inima ta m-am vândut, pentru dragostea ta l-am pierdut, viața mea și toți prietenii, fericită tu să fii. Și se face această piesă frumoasă, specială pentru tot grupul ăsta de WhatsApp. Din partea mea, Alex, bineînțeles.